ajuns la deal. În spate, un ghiozdan cu 2 bizane de apă, reci. Pentru cățel, încă un cățel. Dar cui ești, mă? O fă la cățel în mână. Și urcăm la deal și dăm mâncare. Mare, Sfânta Marie. Și pentru că e și ziua mamei, am decis să nu lucrez azi, e sărbătoare mare, să nu fac nimic. Dar dacă nu lucrez, tot trebuie să vin să dau mâncare la cățel.